6 persoane au fost audiate la postul de poliție din comuna Șimian, iar 4 au rămas reținute pentru mai multe declarații, după ce susținătorii unui partid și-au acuzat rivalii că doresc să fraudeze alegerile și că ar avea mai multe buletine de vot ștampilate. S-au încuiat un dispensar cu niște plase mari în mână, cu bodyguards după ei și tot fugeau prin sat. Și am observat că fac acest lucru și au venit niște oameni de aici și ne-au spus și ne-am adunat acolo. Cele două femei au fugit, iar dânșii dau declarații sus la poliție. Intrară în dispensar și nu deteră niciun fel de explicație pentru ce, deși la dispensar nu mai era program cu public. Aha. Ce caută aici? Aveau ceva la ei. Plase. Persoane pe care le suspectăm că la această oră, sâmbătă seara, la 9, nu aveau ce căuta într-un dispensar, într-o zi de precampanie și să trateze sau știu eu să aducă niște servicii medicale persoanelor bolnave. Asta înseamnă că sub această mască caută să producă fie diversiune, fie să cumpere voturi sau să măsluiască într-un fel sau altul alegeri. A adus cineva voturi la dumneavoastră în curse? Ce voturi să aducă, domnule? Oprește asta, că vreți să vorbiți cu mine. Oprește! Ești la mine la poartă. Vrei să o sparg? Spurgeți-o! Așa este! Spurgeți-o! Ce drept aveți? Cu ce te filmezi tu? Sunt de domeniu public! Cu ce drept filmează poarta mea? Pentru că aveți doi hoți în curte. Care vrea cu doi hoți? Eu nu știu că sunt hoți! Mai bine stai în banca ta. Dar cine a adus votul la dumneavoastră în curs? Ce votul, mă? Mă termină cu aia. Lucica, te rog, atare cu datul cu punctul. Te rog, eu filmez foarte. Atare, eu te respect. Eu vă filmez tot la voastră. Aveți 1000 și ceva de voturi în curte acum. Bă, și dacă dimineața stă poliția. Dacă nu sunt voturi, ce faceți? Ce faceți dacă nu sunt voturi? Le mâncați? Ca să rezolve situația, polițiștii au chemat pe fiecare în parte la audieri, însă nici aici nu au fost departe să se ia la bătaie. Ziceați că nu aveți nicio treabă. De ce ați venit la poliție? La ce veniți la mine la poartă? De ce ați venit la poliție? La ce veniți la mine la poartă? Audierile la poliție au ținut până spre dimineață.